sunt aici, am făcut un Lego și acum mi-am arătat Lego și vreau să-l fac și pe ăsta. Am făcut până acum atât, nu știu dacă se vede că e soare. Și băgăm aici să facem. Este unul care stă și în apă, adică dacă îl puneți în apă, stă. Așa. Este foarte ușor, l-am pe cel mai ușor să fac. Acum o să facem un fel de tutorial cum să-l facem. Și dacă vreți să vă dați și voi, găsim la Penny. Găsiți de fapt la Penny. Uite așa. Așa. Acum trebuie să fac și omulețul. Care și un omuleț. Dar e foarte simplu. E cumpărat de la Penny. Penny de aici, de la Sălaj. Penny Sălaj se numește. Stai că i-am pus picioarele invers. Așa. Îi punem capul. Ce față are. Așa. Punem și casca. Așa. Frumos fixată. Stă aici fixată. Dacă stă. Aripioarele. Așa. Este simplu, dar eu că l-am făcut prima dată nu prea știu și e cam greu. Că n-am făcut aproape niciodată. Am făcut de 2 ori. Cam așa. Dar nu mă pricep prea bine. Acum am instrucțiunile în față. Haideți mă bag aici. I-a căzut casca. I-am pus-o înapoi. Noi băgăm aici o aripioară. Îl las fără aripioare. Așa că nu prea stă cu aripioare. Și este gata Lego-ul. Ia uitați-vă. Ia uitați-vă. Nu știu dacă l-am văzut, că nu mai pot să întorc camera. Și ce să mai zic? Pa!